Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Leu, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina și ca de obicei mă bucur să vă am alături atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură temporală fără limită de timp, așa cum v-am obișnuit, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, nu uitați faptul că voi sunteți cei care vă construiți propriul viitor, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au legătură cu Zodia Leu. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus, Ascendentul în Zodia Leu, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să începem și să vedem ce ne spune acest minunat oracol Keeper despre voi, dragilor din Zodia Leu, pentru următoarea perioadă. Lucruri interesante despre situația voastră. Haideți să vedem. Și avem comunitatea, dragilor. Se pare că în acest moment aveți comunitatea, poate a unor amici sau o cooperare mult mai bună cu anumiți membri din familie sau în general cu persoane cu care voi aveți ceva în comun. Și simțiți acest lucru, dacă nu sunteți singuri, că cumva îi aveți pe voștri lângă voi. Ce nu prea este în favoarea voastră? Ce nu prea este în favoarea voastră, se pare că ați avut ceva probleme poate de sănătate în ultima perioadă și eu aș spune sau poate pur și simplu vă simțiți un pic fără energie, iar asta, desigur, la voi se cunoaște tare mult. Alții, din contră, poate că ați încercat să luați o pauză, dar pauza asta s-a cam prelungit, iar ceea ce e lipsit de vitalitate, ceea ce e lipsit de energie, vouă nu vă face bine. Ce ar mai fi de spus? Ce nu joacă în favoarea voastră pentru unii dintre voi, nu pentru toată lumea. Pentru unii dintre voi ar mai putea fi o aventură. Sau faptul că probabil că ceva s-a întâmplat, poate într-o cameră de hotel. Da, pentru că această carte din acest oracol Keeper are și o conotație sexuală. Lăsăm la o parte partea medicală. Unii dintre voi e posibil ce nu joacă în favoarea voastră anumite probleme în relații legate poate de acest aspect sexual al relației. Alții, din păcate sau din fericire, acum depinde fiecare cum își dorește să o ia, se pare că în ultima perioadă întâlnirile astea sporadice, aventurile sporadice, se pare că nu e un lucru bun pentru unii dintre voi care vă regăsiți, desigur, cu această informație. Dacă vorbim de muncă, ați avut o pauză pauză temporală de muncă, poate din cauza unei probleme de sănătate sau poate pur și simplu un contract, se pare că nu s-a semnat încă, poate nu se va semna. Aceste lucruri cumva joacă împotriva voastră, nu sunt în favoarea voastră. Și ar mai fi, de exemplu, dacă vorbim de bani, e posibil ca unii dintre voi, din punct de vedere financiar, să aibă ceva probleme, ori cu vreo mașină, ori cu alte lucruri materiale
care să înghită bani și care să vă cam blocheze. Haideți să vedem ce este în favoarea voastră. În favoarea voastră este Marele Onor, care ne vorbește de o victorie, un progres. Se pare că vei reuși să treci peste poate anumite examene, poate vei primi anumite premii sau poate vei avea în general o reușită pe o perioadă mai lungă de timp. Și asta schimbă cumva datele problemei. Dacă vorbim de dragoste, e posibil o relație în care există respect, în care există, cum să spun eu, acea unire, da? Poate cei care sunteți singuri, ceea ce veți începe în următoarea perioadă, de când urmăriți această lectură pe plan sentimental, se pare că va fi pe termen lung, nu va fi ceva pe termen scurt. Iar dacă vorbim de, nu știu, de muncă, unii dintre voi și lucrul ăsta va juca în favoarea voastră. De ce? Pentru că puteți atinge niște poziții destul de înalte sau poate pur și simplu vă veți decide să deveniți autonomi, da, să aveți propria voastră afacere sau poate că veți face acest salt, un salt important în cariera voastră, sau poate veți face o bună afacere, da, pentru cei care deja au propria lor afacere. Ceea ce privește banii, trebuie să vă spun că banii vor intra în funcție de munca pe care voi o faceți. Dar, în general, sursa banilor va fi în urma muncii voastre, a unei munci foarte dure. Acum, ce puteți controla? Puteți controla, este foarte interesant. Avem un om bogat. Se pare că ori există o persoană cu, cum să spun eu, care are bani, da, o persoană realizată, o persoană care nu duce lipsă de absolut nimic și pe care, sau relația cu această persoană, tu o poți controla. Poate să fie, nu știu, poate să fie cineva din familie, vreun amic, poate să fie cineva care în general care se preocupă foarte mult pentru bani. Poate să fie și cineva care lucrează la o bancă, da? Un angajat al băncii, sau poate agentul vostru pe care îl aveți la bancă. Dacă vorbim de dragoste, e posibil să vorbim de o relație bazată mai mult pe interes material. Sau un iubită tânără. Dacă vorbim de muncă, îmi apare o reușită profesională și asta ține de voi foarte mult, pentru că asta puteți voi controla. Iar dacă vorbim pur și simplu de bani, aici se pare că o veste bună relaționată cu banii, tocmai ce se va apropia de voi. Dar astea sunt lucruri pe care voi le puteți controla, da? Sau în urma acțiunilor voastre au apărut aceste lucruri. Hai să vedem ce nu puteți controla. Foarte interesant. Și avem un om bogat, o doamnă privilegiată care mai mult sau mai puțin au aceeași conotație. Foarte interesant. Deci, dragilor, ceea ce puteți voi controla
asta are legătură posibil cu o energie masculină. Ceea ce nu puteți controla are de văzut cu o energie feminină. Se pare că veți avea reușită în anumite situații prin care traversați în acest moment, pe care le traversați în acest moment. Chiar dacă e ceva care nu-l puteți voi planifica. E posibil de asemenea, ceea ce nu puteți controla pentru cei care sunteți, care vă interesează partea asta sentimentală, este că parcă vreți, nu vreți, dați numai de personaje tinere în viața voastră sau mai tinere decât voi. Este adevărat că munca, pe partea asta muncii, cumva lucrurile merg cât se poate de relaxat, da? Nu apar evenimente în mod special. E ca și cum ai zice că urmează o perioadă de liniște, de calmitate. Iar în ceea ce privește banii, eu aș zice că n-ar trebui să cheltuiți tare mult în următoarea perioadă, pentru că lucrurile, chiar dacă nu merg rău, asta nu înseamnă că puteți da cu bănuții în stânga și în dreapta, iar chiar dacă voi nu puteți controla acest lucru, cartea este pe această poziție. Toate că de multe ori parcă nu depinde de voi în ceea ce privește banii, parcă altcineva se ocupă de cheltuiala lor, dar în general așa, bine ar fi, chiar dacă lucrurile nu vor merge rău pe partea asta bănuților, totuși să încercați să fiți un pic mai economi. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Leu? Da, dragilor, în acest moment, cu ajutorul celorlalți, lucrul ăsta l-am văzut chiar și cu prima carte din acest oracol Keeper, voi sunteți în acest moment sprijiniți cumva sau ajutați poate de oamenii de lângă voi. Treiul de monede vorbește de concretizarea unei idei cu ajutorul altor persoane. Concretizarea ori a unei idei, ori a unui proiect. Aveți acea abilitate de, cum să spun eu, de a lucra în echipă și în așa fel încât să obțineți ceva cu ajutorul altor persoane. De asemenea, nu știu, poate la muncă sunteți valoroși, să vede treaba că oamenii, chiar dacă voi nu câștigați pe măsura muncii voastre, totuși se vede aprecierea, dar nu poate să se renunțe la voi pentru că aveți ceva ce alții nu au. Dacă vorbim de bani, veți primi, poate chiar ați primit sau veți primi anumite recompensă pentru munca pe care voi o depuneți. Dacă vorbim de dragoste, cei care sunteți într-o relație, cumva perechea voastră apreciază ceea ce faceți voi pentru perechea voastră și felul vostru de a fi. Iar cei care sunteți singuri, sunt mari șanse să fie apărut o iubire la locul de muncă sau poate în timp ce căutai de muncă. De asemenea, ce vă poate face debili? Un as de bâte. Asta ce înseamnă? Înseamnă că trebuie în primul și în primul rând, este ceva legat în mod special de energie, de muncă. Ce vă poate face pe voi vulnerabili în următoarea perioadă este
cum să spun eu, faptul că e posibil, cel puțin dacă vorbim de sentimente, dacă iubiți pe cineva în secret, se pare că îi veți arăta sentimentele, dar să știe lucrul ăsta cât este de bun. Sau poate ar trebui să scoateți puțin câte puțin, nu totodată. De asemenea, e posibil să vreți să începeți ceva nou, în general, dar și tot acest energie, tot acest consum energetic pentru a începe ceva nou, la un moment dat vă poate consuma din punct de vedere energetic. Dacă vorbim, nu știu, de muncă, aveți viziuni noi, da? Aveți gânduri noi vis-a-vis de cariera voastră, dar parcă ați vrea să se întâmple repede. Și faptul că vreți să se întâmple foarte repede, lucrul ăsta vă va măcina și vă va face să fiți mai debili, mai vulnerabili, da? Mai slăbiți. Iar dacă vorbim de bani, chiar dacă mare grijă totuși, pentru că într-adevăr banii vor crește, dar nu mergeți pe ideea că, cum să spun eu, e ca și cum ai zice, bun, păi dacă tot e să vină să mai facem ceva, să mai muncim mai mult, să mai vină mai mult și mai mult. Încercați să fiți cât mai ponderați. De ce? Pentru că lucrul ăsta pe voi, e posibil, mi asta îmi spun cărțile, vă poate cauza, da? Vă poate face să fiți vulnerabili. Mergem mai departe. 5 de bâte. Ce poți face pentru a îmbunătăți? Ce poți face pentru a îmbunătăți o anumită situație? Este foarte curios pentru că avem o carte practic negativă. Avem un 5 de bâte care îmi spune în felul următor, că ar trebui poate să faci o schimbare. O schimbare, mai ales dacă unii dintre voi ați avut un conflict, ar trebui poate să-ți urmezi interesul, mai ales când ai conflicte cu alții în care fiecare își susține punctul de vedere. Poate că ar trebui să te impui vis-a-vis de anumite persoane din familia ta, persoane cu care e posibil să conviețuiești și să susții punctul de vedere cu argumente solide sau poate să zici ca ei să faci ca tine, da? Sau poate că la muncă, chiar dacă alții joacă murdar, și simți și vezi lucrul ăsta, tu continuă să-ți faci treaba, pentru că lucrurile astea vor îmbunătăți, vor aduce anumite îmbunătățiri în viața ta. Cu alte cuvinte, această carte, așa, per total, indiferent că vorbim de dragoste, de bani, de muncă, îți sugerează următorul lucru. Cunoașteți interesele. Mai ales atunci când intrați în conflicte cu alte persoane sau cu anumite situații. Acționați inteligent și cunoașteți-vă interesul. Asta nu înseamnă că trebuie să călcați pe cadavre, dar sunt momente în viață în care e mai bine să știi exact ce ai de făcut ca pentru tine să fie bine. Cum vei acționa în următoarea perioadă? Următoarea perioadă pentru voi, dragilor, va veni cu o decizie importantă. O decizie importantă și e posibil să fie ori între două situații, ori între două persoane. Cert este că va fi o decizie pe care voi o veți lua cu inima. Veți face un compromis important și sunteți dispuși la niște schimbări, sunteți dispuși să comunicați.
Dacă vorbim de muncă, cumva te vei decide asupra schimbării locului de muncă sau a unei mutări din punct de vedere profesional. Dacă vorbim tot relaționat cu munca, nu știu, poate pentru cei care vor să aibă proprie afacere, va fi una cumva ori cu cineva din familie, ori cu vreun prieten sau chiar ceva împreună cu perechea ta. Dacă vorbim de bani, există un beneficiu, e adevărat, pe o scurtă perioadă de timp, un câștig neprevăzut, e adevărat, nu mare, dar care vine cumva să echilibreze un pic situația din punct de vedere material. Cum de asemenea cei care sunteți într-o relație, se pare că există sentimente, există afecțiune în perechea voastră, iar cei care sunteți singuri, trebuie să vă spun că sunt mari șanse ca în următoarea perioadă să vă întâlniți cu vreun fost sau cu vreo fostă și să apară probabil șansa unui nou început. Haideți să vedem ce ne spun îngerii, ce mesaj au pentru voi, dragilor din Leu. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Leu. Fii sincer, sinceră cu tine însuți. Dacă asculți ceea ce spune inima, vei fi capabilă să vezi ce se ascunde după această situație. Da? Deci după o anumită situație. Nu trebuie să-ți fie teamă să admiți adevărul, să accepti adevărul, pentru că noi te vom ajuta și te vom ghida pentru a duce la bun sfârșit aceste schimbări necesare. Dacă vei recurge, da, ne vei cere ajutorul, noi îți vom da curaj, valoare pentru a obține acea forță necesară de, în primul și în primul rând, de a avea mai multă grijă de tine însuți. Concentrează-te în adevăratele tale dorințe, iar îngerii vor face să se întâmple. Dar mai întâi de toate, în primul și în primul rând, trebuie să existe sinceritate, în primul și în primul rând, în voi. Haideți să vedem. Da, și avem, bineînțeles, primul mesaj. Ai grijă de tine, ai grijă de grădina ta. Este vorba de acea grădină interioară, este vorba de suflet și de faptul că așa cum ne hrănim corpul, așa trebuie să ne hrănim și sufletul. Și mai avem, desigur, încă un mesaj, au căzut două la voi, care vorbește de o schimbare. Așa cum frunzele cad, așa trebuie să îmbrățișezi și schimbarea. Se pare că e momentul, dragilor, ca ceva să se schimbe în viața voastră. Este ceva ciclic, este ceva care a ajuns la sfârșitul său natural, sfârșitul său firesc și cumva de aici lucrurile trebuie să meargă într-o altă direcție. Așa că, așa cum am mai spus-o și în alte lecturi, anul 2025 este un an al schimbărilor, pe care vrem, nu vrem, ele vor apărea. Depinde de noi cât, dacă opunem rezistența acestor schimbări, ne vom face viața mai grea, pentru că schimbarea în sine va avea loc. Ne place sau nu ne place. Așa că îmbrățișați această schimbare. Bun, dragilor, cam atât am avut de spus pentru voi. Eu vă mulțumesc din suflet pentru atenție, mulțumesc desigur pentru toate gesturile voastre frumoase de sprijin, de suport, pentru like-uri, distribuiri, celor care s-au abonat și desigur comentariilor de care am nevoie în continuare. Și vă doresc ca până data viitoare, când ne vom reîntâlni, ca de obicei, să aveți parte de tot binele din lume, să aveți parte de gânduri bune și multă energie pozitivă. Așa că până la o nouă lectură, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!